Biserica Evanghelică fortificată din Mediaș. Din centrul vechi al Mediașului ne îndreptăm spre biserica fortificată Sfânta Margareta, al cărei turn îl zărim deasupra acoperișurilor. Ansamblul fortificat are o istorie neîntreruptă ce începe din secolul XIII. Ansamblul medieval a avut o funcționalitate complexă: religioasă, apărare, educație și administrație publică. Vedem poarta principală de intrare, având deasupra turnul porții și în spate turnul trompeților, simbolul orașului. În partea stângă vedem liceul teoretic Roth Ober. Intrăm în incinta fortificată prin gangul de sub turnul porții, prevăzut în perioada medievală cu un grilaj mobil. La ieșirea din gang, în față, vedem ușa turnului trompeților. La dreapta, intrarea vestică în biserică, iar la stânga, piața bisericii cu vechea școală și cu turnul frânghierilor. Imaginea urcă pe turnul trompeților, frate cu cel din Pisa, având, așa cum se vede, o înclinare de la verticală care ar depăși 2 metri. Din interiorul incintei revedem turnul porții, zis și al clopotelor, deoarece adăpostește clopotele bisericii, cel mai vechi fiind din 1449. Trecem iar la turnul trompeților, construit în anul 1460 și supraînălțat cu 3 niveluri în 1550. Vedem biserica înălțată în perioada 1437-1488, pe locul unei biserici anterioare din secolul XIII. Pe latura nordică a incintei sunt casa în care s-a născut Ștefan Ludwig Roth, vechea școală ce ascunde fostul turn al școlii și turnul frânghierilor. Pe turnul trompeților zărim figurina din lemn cu braț mobil și care sună micul clopot exterior la fiecare sfert de oră. Intrăm în biserică pe ușa nordică, dincolo de care nava nordică în stil romanic păstrează elemente ale vechii biserici din secolul XIII, în față fiind navele centrală și sudică în stil gotic. Din această cauză, biserica nu este simetrică. Amvonul cu baldachinul din lemn sculptat în stil baroc, datând din 1679, în prelungirea navei centrale este corul cu altarul bisericii. În dreapta jos vedem renumita cristelniță din bronz, veche din 1370. În cor, altarul triptic datează din jurul anului 1485, anterior reformei, și este realizat în stil gotic târziu. Conține 8 panouri pictate cu patimile lui Isus, începând cu scena prinderii în grădina Ghețiman și până la scena învierii din mormânt. Pe fețele exterioare ale aripilor altarului sunt reprezentări ale celor 4 evangheliști. Revedem cristelnița de bronz și apoi valoroase covoare anatoliene, datând din secolele 16 până la 18. În spatele corului sunt 8 plăci de mormânt, una din ele comemorându-l pe pastorul, poet și umanist Cristian Șesaeus, 1535-1585. În colțul nord-estic al naosului vom vedea o orgă în stil baroc foarte veche, 1731, adusă din satul Dupuș, a cărui biserică a devenit inactivă. De altfel, au fost aduse și alte obiecte, iar în biserică sunt și altare provenind de la alte biserici în vederea conservării. Revedem orga din capătul estic al navei nordice, cea veche, secolul XIII, cu înălțime mai mică. Pe perete sunt păstrate vechile picturi de dinaintea reformei, începutul secolului XVI. Vedem un alt altar, posibil din cele aduse din alte biserici, după care ne mutăm în capătul vestic al navei centrale. Aici sunt expuse mai multe obiecte muzeistice cu caracter istoric-religios sau etnografic și trebuie să amintim și de colecția de incunabule, cărți datând din primii ani ai tiparului înainte de anul 1500. Revenim în fața corului pentru a admira frescele de pe laterala nordică, cea datând dinainte de reforma religioasă. Frescele datând din anul 1440, păstrate sub strate de var, au fost scoase la lumină în anii 1970. Odată cu reforma religioasă, în 1545, în această biserică s-a întrunit primul sinod evanghelic din Transilvania, biserica devenind luterană. Nostime sunt băncile prevăzute cu spătare rabatabile, care permit auditoriului să se mute cu fața de la altar spre orga situată în capătul opus al bisericii. Acum vedem vizitatori așezați invers, spre orga cu peste 1300 de tuburi, care în 1755 a înlocuit o orgă mai veche. În biserică se organizează festivaluri și concerte, preponderent cu muzică de orgă. Îi lăsăm pe vizitatori stând cu fața spre orgă și ieșim din biserică pentru a face turul incintei interioare.
Biserica este înconjurată de un zid circular fortificat cu 5 turnuri, pe alocuri zidul fiind înlocuit de clădiri. Vedem absida corului și în continuare latura nordică a bisericii. Turnul trompeților, ale cărui nume vine de la străjerii care în caz de pericol dădeau alarma sunând din trompetă. Înspre dreapta, școala veche care ascunde fostul turn al școlii. Lângă noi, inscripția amintește de nașterea în această casă a marelui revoluționar și umanist Stefan Ludwig Roth. Alăturat, găzduind biblioteca bisericii, este turnul frânghierilor, pe care îl revedem din dreptul corului bisericii. O arcadă leagă corul bisericii de turnul Mariei. Trecem pe sub arcadă având în față partea sudică a incintei. Vedem primăria veche, partea de jos a turnului croitorilor și latura sudică a corului. Invers, în partea dreaptă a arcadei, este turnul Sfintei Fecioare Maria. Interiorul conservă frește pre-reformă și a folosit drept capelă mortuară. În dreapta vedem probabil temnița, urmată de treptele temniței, scara acoperită, construită în 1803 și care a devenit a doua cale de acces în cetate. Urmează primăria veche din 1855, folosită ca gimnaziu. În sens invers, revedem primăria veche înglobând parțial turnul croitorilor. Vedem latura vestică a bisericii cu intrarea principală. Vizita noastră se termină cu începutul, respectiv cu turnul porții.